De ce ai ales să vii la Colegiul Național de Nicu? Păi este un liceu de mare info, mie îmi plac amândouă și la programul de dimineață. Am ales să vin la acest liceu pentru modul profesional în care sunt instruiți elevii. Am ales să vin la Dinicu Golescu pentru că la momentul acela, la sfârșitul clasei a 8-a, părea cea mai bună opțiune pentru mine și pentru ce vreau să realizez în viitor. Am crescut la Dinicu fiind aici din clasa 6-a și mi-am dorit o continuitate, fiind conștientă de calitatea predării și totodată majoritatea colegilor mei foarte bine pregătiți urmau să facă aceeași alegere. Ce-ți place la Colegiul Național de Nicu? Îmi place foarte mult că ai oportunități să te dezvolți și să cunoști oameni noi, să înveți lucruri în echipă, să faci ceea ce îți place și să-ți descoperi pasiuni pe care nu știai că le ai. Cel mai mult îmi place la acest liceu atmosfera, colegii și profesorii. Îmi place că întotdeauna am găsit înțelegere de la domnii profesori și totodată aceștia au știut să se facă înțeleși. Aici am găsit un mediu bun pentru a mă dezvolta și tot aici am găsit resursele necesare pentru a dobândi cât mai multe cunoștințe. Ce nu vei uita niciodată din anii în care ai învățat la Dinicu? Toate prieteniile pe care le-am legat cu cei de aici. Ce nu voi uita niciodată din anii de liceu este o experiență din clasa 10-a care m-a marcat și mi-a deschis foarte mult mintea. Am fost plecat împreună cu câțiva colegi în proiectul Erasmus Plus în Croația, Vela Luka. Acolo am cunoscut foarte mulți tineri din alte țări, deschiși la idei noi și la învățarea de la unul la altul. Nu voi uita niciodată amintirile pe care mi le-am făcut în timpul orelor, dar și al pauzelor alături de colegii mei. Un fapt hazliu ar fi câinele pe care îl are acest liceu, care a devenit emblematic, pe care toată lumea îl iubește și îl îngrijește și pot să-mi amintesc mereu cu drag de orele de informatică și de fizică, unde domnii profesori făceau glume pentru a ne destina